Salutare la toți și bine v-am regăsit la video de pe acest canal. Eu sunt Filip și astăzi vom povesti ca întotdeauna. Și da, mai întâi eu trebuie să fac teme și după sunt liber și da. Haideți să-mi fac temele și n-am niciun chef. Așa că haideți mai bine să trecem la teme. Deci, da, aici am temele pregătite și revin după ce termin la română. Am terminat la română și acum haideți să trecem la Mathematications. Revin după ce termin. Am terminat temele la mat și la română și da, nu uitați să apăsați pe clopoțel de like și pe cel de subscribe și v-am pupat.